După ce a fost criticată, pusă la perete și întrebată de mii de ori de jurnaliști despre buzele ei, Diana Grigor face lumină și speră să închidă gura răutăcioasă a târgului. Interpreta a acceptat provocarea noastră și a mers împreună cu noi la un medic specialist pentru a demonstra că nu are nici pic de acid hialuronic în buzele ei naturale. Ce spune expertul? Și-a mărit aceasta buzele sau nu? Aflați din reportajul ce urmează. Aproape de fiecare dată când apare în ochii presei sau publică fotografii, gurile rele nu pot trece cu vederea buzele interpretei, care parcă se măresc peste noapte. Cu toate acestea, Diana infirmă orice bârfă, susținând sus și tare că niciodată nu și-a injectat acid hialuronic în buze. Pentru a ne convinge pe toți, interpreta a acceptat o provocare de zile mari. Am hotărât să închid gura lumii, să merg la un specialist cu voi, care l-ați propus voi, să spună am sau nu am și ca lumea să doarmă liniștită după asta. Deși recunoaște că recurge la trucuri de machiaj pentru a da o formă plină buzelor, aceasta se jură că niciodată nu s-a gândit să și le mărească chirurgical, iar frumusețea naturală e moștenită de la mama ei. Mai mult decât atât, Diana se simte deranjată de toate aceste bârfe care nu fac bine unui artist. Pentru că m-am săturat că toată lumea vorbește despre siliconul despre botox care nu există la mine în buze. Toată lumea vorbește și deja e prea obișnuitor, pentru că chiar dacă aveam, recunoșteam acest lucru și nu mă simt bine că sunt oameni care chiar au și nu se vorbește despre asta. Împreună cu echipa paparazzi, Diana a mers la un medic chirurg estetician ales de noi pentru a pune capăt speculațiilor răutăcioase. A fost necesară doar o privire pentru ca specialistul să ne dea verdictul despre naturalețea buzelor interpretei. Aici nu este nimic, deci eu pot să confirm că da, într-adevăr aici nu este nimic în buză injectat. Deci nu e făcut acid hialuronic. Eram noi ocupați de examinarea buzelor buclucașe, dar nu ne putea scăpa detaliile picante. Interpreta a venit la medic însoțită, nu de mama, ci de jumătatea sa, de care se pare că nu se mai dezlipește. Sunt împreună de peste 6 luni, iar iubitului îndrăgostit până peste urechi, nici că-i pasă de gura lumii. Păi la început mă deranja, dar după aia nu mai contează. Contează că eu știu că n-are. Nu e chiar ușor. Da, trebuie să fii înțelegător și răbdător, să ai multă răbdare și să înțelegi. După ce medicul a făcut lumină în marea dilemă a Dianei Grigor, gura târgului nu se mai poate îndoi nicio secundă de frumusețea naturală a interpretei. Să sperăm că Diana nu ne va înșela așteptările nici pe viitor.